Workbox este un sistem dedicat conectării profesioniștilor cu cei care au nevoie de ei. Când cineva are o problemă pe care nu o poate rezolva singur, dă nenumărate telefoane în căutarea cuiva care îl poate ajuta. Chiar dacă tu ai fi disponibil pentru lucrare, nu ești în contact cu el. Pentru acest motiv a fost creat Workbox.ro. Nu vei mai pierde niciodată vreo lucrare. În momentul în care cel care are nevoie de tine postează o lucrare în regiunea și domeniul tău, vei fi notificat prin e-mail. Îți facilităm comunicarea directă cu această persoană pentru a ajunge la o înțelegere. Te deplasezi la noul tău client pentru a rezolva problema. Dai dovadă de profesionalism și primești aprecierea lui, care se va traduce în recomandări și implicit mai multe lucrări. Workbox este un sistem care îți dă șansa să alegi lucrările care te interesează. Nu vei mai rata nicio lucrare. Workbox te conectează cu oamenii care au nevoie de serviciile tale. Încearcă gratuit sistemul Workbox timp de 1 an. Înscrie-te acum!